Urbanul pentru mine e a doua familie. Prin dans mă relaxez, chiar dacă uneori mă mai prostesc și așa. Asta îmi place să fac și e hobby-ul meu. Nu știu cum să exprim prin cuvinte de ce dansez. Adică dansez pentru că aici mă simt bine, aici sunt alături de cei mai buni prieteni ai mei. Am aici o a doua familie care mă înțeleg foarte bine și care îmi sunt alături tot timpul. Și na, de ce dansez nu prea pot spune, dar pot spune de ce m-am apucat de dans. Și m-am apucat de dans din cauza lor. Pentru că s-a ținut Cosmin de mine și ceilalți. Dansez pentru că îmi place, pentru că mă simt liberă. Îmi place să dansez alături de toți ceilalți. Pentru că îmi place foarte mult și mă regăsesc. Dansez pentru că îmi place la nebunii să dansez, adică e ca și cum am întotdeauna o explozie de energie, adică simt neapărat nevoia să o descarc cu ceva. Pentru că atunci când dansez simt că îmi eliberez toate sentimentele și mă relaxez, pur și simplu. Dansez pentru că asta îmi place să fac mereu, adică mi-a plăcut de mic să fac asta, dar n-am avut oportunitate. Am ales Urban pentru că este o trupă foarte bună. Cred că va câștiga multe trofee. Nu pot să spun că am ales Urban Force, doar am dat pe selecție și am fost aleasă. Nu am ales Urban Force, ei m-au ales, pentru că cred eu că am demonstrat că merit locurile în trupă. Am ales Urban Force pentru că în această trupă sunt niște oameni foarte speciali care mă învață diferite trucuri, mă perfecționa în dans, mi-arată o altfel de viață, cu dans, cu distracție, cu tot. Nu cred că o putem schimba, am schimbat-o deja. Am avut nenumărate concursuri la care am participat și am luat premii destul de bune. Avem 4 cupe, diplome, nici nu mai spun. Și primarul, viceprimarul și mari consilieri din Locoiului sunt mândri de noi. Am făcut-o deja prin câștigarea premiilor la concursuri și prin munca. Nu cred, adică deja am făcut-o. Au fost la o grămadă de concursuri prin care au reprezentat Dorohoi, orașul nostru, și cred că trebuie să fim mulțumit. Da, categoric da. Adică cât de mult orașul ăsta are nevoie de o schimbare, de cineva care să-l promoveze. Și aceia suntem noi. Da, de ce nu? Adică Dorohoiul are nevoie de multe talente. She wanna make it pop. She say she love my lollipop. She wanna kiss the top. She say she love my lollipop. She love my lollipop. She say she love my lollipop. She say she love my lollipop. I run this shit. You just live here. Hey, look at baby over there. What's up? Like she do it in the mirror. Like she do it in the mirror. Nam yo ringekyo, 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 nam yo ringekyo. Mă numesc Sataru Cosmin, am 19 ani și sunt dansator de circa 4 ani și jumătate, aproape 5.
Păi, tot timpul susțineam ideea că eu dansez de 4 ani de zile, dar dansul pentru mine a început abia în momentul când am înființat trupa Urban Force, cea mai bună trupă dintre trupele mele, fiind și prima și dansând și în ea am alt feeling când sunt alături de ei. Și da, pentru mine dansul a început acum 2 ani abia. Păi, Urban Force a apărut, pot spun, dintr-o joacă, să zicem așa. Adică eu dansam la început cu George Boghean, cu Luiza Bararu, cu Andreea Cărușu și eram foarte puține persoane în Dorohoi care știam ce este acela street dance. Și nu ne gândeam că am putea să facem o trupă în Dorohoi, în colțul ăsta de țară. Și am văzut undeva în oraș, erau 2 băieți și 2 fete, acum ei nu mai sunt membri actuali în trupă, erau în oraș și dansau. Și eu m-am uitat la ei, eram cu George și cu Andreea prin oraș și seara pe Facebook am primit o cerere, să spunem așa, de la unul dintre ei și m-a întrebat dacă n-ar vrea să fac o trupă, fiindcă ei ar fi interesați. Pe moment am zis că nu, fiindcă nu mă credeam în stare să pot să întrețin eu o trupă. Chiar n-am fost făcut asta în viața mea și eu, fiind și începător, nu credeam că aș putea să fac față. Și până la urmă am stat, după luni discuții, m-am hotărât totuși să fac această trupă. Am făcut și niște preselecții, au venit tot felul de copii și așa s-a înființat Urban. Urban pentru mine e a doua familie. Deci când am probleme, ies cu ei, uit de toate problemele mele. Dacă am nevoie de ajutor, ei sunt genul de persoane care pot să le spun și la ora 2 noapte, ei vin și mă ajută. Chit că, da, ok, ei sunt mai mici, nu ies ei la ora 2 noapte din casă, dar cel puțin pot sta în telefon și să mă susțină, să fie alături. Nu vrei să știți. Da, primesc critici și foarte multe, în sensul că la început, adică cine din Dorohoi s-a gândit că ar putea exista street dance-ul? Adică mulți dintre ei sigur nici nu au auzit de cuvântul ăsta, bag mâna în foc. Mă rog, ar fi auzit, dar sigur nu mulți dintre ei ar fi încercat. Eu de când am început să fac street dance în Dorohoi, mă refer când am început să am Urbanul, pe parcurs am mai încercat să mai înființez cât mai multe trupe și în momentul de față eu am 4 trupe și 3 grupe de începători, deci să spunem că am 7 trupe. Și prin toate cursurile mele de la dans au trecut, și nu exagerez deloc, peste 20 de oameni, de 200 de oameni. Deci în sensul că ei tot veneau și plecau, deoarece se auzeau tot felul de vorbe din partea celorlalți în Dorohoi, că de ce te duci la dansuri, că ăla nu face nimic, veniți degeaba. Da, am înțeles, cel puțin cei mici sunt sceptici. Exact. Și oricum am luat doar persoane mai mici la dansuri, fiindcă cei mari au tot felul de scuze, gen n-am putut, am așa un băiat în trupă care își pe cățelul în fiecare zi. Păi, am fost în trupa Glamour un an jumătate. Am avut alături de ei parte de momente de neuitat chiar. Pot zic că din momentul în care am intrat în Glamour am început să evoluez ca și dansator, deoarece acolo am învățat ce este dansul, în adevărata sa puterea cuvântului. Și acolo sunt persoane care cu adevărat m-au motivat ca să evoluez și eu în dans și datorită lor am ajuns unde sunt eu aici. Și nu o să niciodată unde am plecat, deoarece ei pentru mine oricum rămân ca niște zei, fiindcă eu m-am apucat de dans din cauza că am văzut Glamour-ul. 10 ani. Sincer, visul meu de când aveam vreo 7 ani era să merg în Statele Unite, în America. Ok, pe parcurs nu mi-a ieșit chestia asta din minte, eu tot vreau să merg în America, dar pe parcurs când am început să dansez, am văzut ce înseamnă street dance-ul în America, în state, acolo e cel mai evoluat din punct de vedere, nu știu, deci acolo performanțe foarte mari, chiar foarte mari și m-aș bucura mult să ajung în America. Dar peste 10 ani o să fiu deja bătrân și nu cred că o să mai dansez pe atunci. De fapt nu, eu o să dansez și când o să am văzut un cârje, deci asta e clar. Vreau să ajung în America, asta e cel mai mare vis al meu. Deci o să ajung în maxim 10 ani, deci mai repede. Vreau să ajung cu dansul în America, asta e clar. Hey, look at baby over there. What's up?